Care e primul lucru la care te gândești când auzi cuvântul detoxifiere? Poate îl asociezi imediat cu o serie de diete sau produse așa zis sănătoase prin care se elimină toxinele din corp, dobândești mai multă energie, slăbești sau chiar scapi de boli. Industria detoxifierii este foarte variată și include suplimente nutritive, sucuri, plante, consumul exclusiv al anumitor alimente sau lichide, cum ar fi apă cu lămâie sau oțet, ceaiuri, sucuri de legume și fructe. De asemenea, mai întâlnim postul de câteva zile, curățarea colonului cu laxative sau clisme, sisteme de transpirat excesiv și multe altele. Aceste metode sunt de obicei radicale, au o durată scurtă de folosire și sunt disponibile la liber, fără rețetă sau recomandarea medicului. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip am declarat război miturilor din jurul ideii de detoxifiere. Rămâi aici pentru că o să fie interesant și nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Ce înseamnă detoxifiere? Inițial, termenul era folosit doar în context medical și desemna eliminarea unor substanțe periculoase care pun viața pacientului în pericol, ca de exemplu droguri, exces de alcool, otrăvuri sau metale grele, prin intervenții în cadrul unor spitale sau centre specializate, combinând tratamente medicamentoase și psihoterapie. În timp, sensul cuvântului s-a extins, astfel că acesta a ajuns să se refere și la eliminarea toxinelor cu care corpul uman se confruntă în mod obișnuit, rezultate în urma reacțiilor chimice din corp sau care ajung în organism din aer, apă sau alimentele consumate. Deși par amenințătoare, este bine de știut că un corp sănătos are deja mecanismele de protecție împotriva majorității acestora. Definiția relaxată a detoxifierii a dat naștere la multe mituri despre acest proces. Iată câteva dintre ele și care este adevărul din spatele lor. Corpul are nevoie de ajutor pentru detoxifiere. Produsele pentru detox se laudă cu acțiuni pe care un organism sănătos oricum le face. Ficatul este un adevărat aparat de detoxifiere. Alături de rinichi, filtrează și elimină substanțele nefolositoare sau chiar periculoase din corp. Ficatul joacă un rol esențial în metabolizarea alcoolului, a medicamentelor și a nutrienților din alimente. Prin urină și materii fecale se înlătură de asemenea o serie de toxine. Corpul se mai protejează prin aparatul respirator, de exemplu pentru eliminarea prafului sau unor particule inhalate și, bineînțeles, prin intermediul sistemului imunitar. Într-adevăr, există situații în care corpul nu poate elimina toxinele, atunci când ficatul și rinichii nu funcționează. În astfel de cazuri se intervine prin tratamente sau intervenții medicale, de exemplu dializa sau transplantul, nu prin simple cure cu sucuri și ceaiuri. Există unele substanțe nocive la care corpul uman este expus și pe care nu le poate gestiona eficient, mai ales în cantități mari, ca poluanții organici persistenți, ftalații, bisfenol A sau metalele grele. Nu există însă dovezi care să arate că produsele sau dietele detox contribuie la eliminarea acestora din corp. De fapt, puținele studii care au analizat efectele diferitelor regimuri de detoxifiere au fost realizate pe eșantioane foarte reduse și pe termene scurte de timp. Trebuie să urmezi periodic o cură de detoxifiere. Astfel de recomandări apar mai ales primăvara sau sunt asociate cu perioadele în care se fac frecvent excese alimentare, cum sunt sărbătorile. Sucurile proaspete, smoothie-urile pe bază de fructe, legume și semințe pot face parte dintr-o alimentație nutritivă, însă nu e nevoie să-ți înlocuiești cu ele toate mesele dintr-o zi. Oamenii vor rezultate rapide, fără efort, iar detoxifierea asta și promite. Un restart la organism pentru a șterge perioadele cu alimentație dezechilibrată, lipsă de somn, diete stricte sau exces de alcool și fumat. În realitate, produsele sau regimurile temporare de detoxifiere nu au cum să înlocuiască grija constantă pentru propria sănătate. Poți să susții procesele de detoxifiere ale organismului pur și simplu printr-un echilibru în alimentație, mișcare și evitarea exceselor de alcool, zahăr și grăsimi, astfel încât ficatul și alte organe să-și facă bine treaba. Detoxifierea te ajută să slăbești. Multe sucuri, ceaiuri sau pastile de detoxifiere sunt promovate ca soluții rapide de slăbit cu rezultate impresionante. Pe termen scurt, ele pot produce o pierdere în greutate, însă de obicei aceasta este o consecință a reducerii drastice a numărului de calorii din alimentație. Rezultatul nu se menține în timp, iar după ce revii la vechile obiceiuri alimentare, dispare și efectul miraculos de slăbit. În general, eficiența produselor detox este dovedită prin testimoniale de la clienți și proprietăți minune ale ingredientelor. Lipsesc dovezile științifice care să arate rezultate reale ale unui produs sau regim. Toxinele se elimină mai repede prin transpirație. Transpirația este considerată un vehicul excelent de eliminare a toxinelor din corp, astfel că sunt încurajate practici precum statul mult timp la saună sau antrenamentele intense, eventual în îmbrăcăminte groasă.
De fapt, transpirația reprezintă în mare parte apă, cu ceva săruri și are doar rolul de a răci corpul. Sigur că e bine să faci mișcare, însă nu trebuie să exagerezi sau să te înfoliezi ca să transpiri în exces. Efortul fizic ajută la menținerea sănătății, inclusiv a organelor responsabile de detoxifierea pe bune, ca de exemplu ficatul și rinichii. Produsele naturale pentru detoxifiere sunt sigure, chiar dacă sunt promovate ca fiind pe bază de plante, fructe, legume sau ingrediente naturale și bio. Produsele pentru detoxifiere pot avea efecte adverse. Regimurile stricte de detoxifiere pot cauza oboseală, diaree, dureri de cap, amețeală, probleme de stomac sau deficiențe de vitamine și minerale. În plus, îți pot afecta negativ relația cu mâncarea și cu propriul corp. Unele ingrediente din produsele detox pot avea într-adevăr proprietăți benefice pentru sănătate, chiar demonstrate științific, dar de aici și până la susține că vindecă toate bolile sau că slăbesc fără ca tu să faci nimic e cale lungă. La final, hai să tragem câteva concluzii. Organismul uman este prevăzut cu propriile sisteme de eliminare a unor substanțe nocive sau nefolositoare. Dacă ești sănătos, nu ai de ce să apelezi la regimuri severe sau produse scumpe care au efect de detoxifiere exclusiv asupra portofelului. Ce poți face în mod constant este să-ți menții corpul sănătos pentru ca sistemele sale să funcționeze cât mai bine. Hidratează-te, asigură-ți o alimentație variată, fă mișcare, lasă-te de fumat. Nu consuma alcool în exces sau substanțe periculoase și nu lua medicamente fără recomandarea medicului. Sper că aceste informații ți-au fost de folos și te-am convins că detoxifierea este doar o poveste pe care unii ți-o vând ca să te stoarcă de bani. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!